Bună seara, dignisis nutritori. Gini ne aflăm iara tu joia de mobete armânească. Tora seara vanizem tâș gârții, vavă mastită, duruta, vruta noastră, Erasmia Țaruhi, Eri. Cum știm toți soții, Eri gini ne veniște mobete armânească. Ne hârsim mult simt tora seara de adun. Gini Vaflai, esta mare tinita Minas, me aflu aua cu voi. Bună seara de grăție! Mea, anchisiu este un mes, este mesul a sărbătorilor, mesul a Harauiei și ne hârsim mult să avem asta închisită din mes cu una moabeti cu Eri, cu duruta noastră soață de acolo de gărții, că mea și nu para avum oaspiți de gărții tu emisia de la rămâna mea media, târziu năzia să avem și altă, să scurtul chiro. Așa că Eri s-a închisit moabetea, așa cum adrăm noi de cafioară, când au zboară părinții, pupâinii, soiata, că dimi yin de acolo de tună hoara armânească mult mușată și vană zăstiri mai multe de lucrul ăsta. Eu hiu de disă de aminciu și disă din chiare. Mețovo aniliu pregrățești. Am știți așa. Dada mea, mumani este minciana și tatăl este din chiare. Ardățenele toate țănu armânești. Nu știu, nu cunosc ca să avem altă ardățenă. Papeli, străpapeli, toți era armâni, băna la locurile ațeale, de aminciu. Acolo crescui, acolo scăpai sculiolul, acolo bănează părinții mei. Amatoarea eu băneț Juiană, este mult aproape de aminciu. Mi sărghești cu multe ori zvedu părinții mei, că casa mea este acolo, se află în Hoară. Și de la Afendi, poți să îți dau lucruri de păpâini de acolo, de partea la Afendi și de păpâini de partea Alidada, a ta? Cum am zis, sunt era toți armânii, și afendile meu și tatăl meu din chiare, una hoară ți este 4 kilometri de aminciu. Doi măhaladzi aminciu cu chiarea. Toate Ca, Agnaghia, un tunăzea, așa, la așa. tunăzea. Doi munți și una hoară stă un munte, alandă hoară stă alandă munte. Când gream din chiare, să avea aminciu. Așa se făcea. Ca doi măhaladzi. Și mumanii își duși să-mi veastă în chiare și soia tot era disă de oa, disă de către acolo. Acolo crescui, acasă zburăm ning armănești și tu hoară zburăm armănești. Multul ca mamărli. Fumealea ducheaște nu paratoarnă limba armânească. Duchescu. Mările de ani zburăsc cu mult în limba. Când se află toți de adunul, goală armânește zburăsc cu. Și acolo Deci, învățai și eu cam limba. atâții care să aibă mirachi, va înveață și ei că, mea, tora avem toate hălățile moderne tu mână și putem să învățăm armânești care ați vrem. Și prinde. Să greșesc să spun amutritorilor a noștri că ma să aibă vreo întrebare titini, să o îngrăpsească sunt live-ul ți zvârteaști tora diferența de Facebook Armâna mea media și noi va le apândăsim pe aradă. Spusești că te amintași mea Anilio în chiari, că dada este de aminciu, al horții le avem atât mult tu vreari și si dai mană deșteaptă tu Gian ducheri a horia. Cum ea să crești acolo, tu mușuteața țea? Când eram ca mai mică, nu puteam duchescu. Fugind din coară, și când mi dus și zbănețul la alte căsăbați, tuxeane mi-am dusă, atunci să le duche, ți mare aveare avem acolo. Avem ardăține. Him oamenii, ți avem una identitate, cum sudzăcu. Avem limba noastră, avem adețile noastre. Him parte de grăție, avem năști mai mare, să spun așa, să zic așa. Cam atâția, nu știi, cam Tora o atâția. Căpisescu.
mari perifanii de lucrurile de partele ațiale. Vidzum tu kadru ti l'ho spus pe Facebook anda părăsăsim andam sa cu tini, vidzum și un stulii mult mușată. Cum sunt tu stulili? Că vidzum tu alte arăți, tu horle armănești ca fi hoară și mai multe tu horle de gărție am vizut este lucru, ca fi hoară are stulia ei. Cum este stulia de închiari, este idia cu ațea de aminciu, este ahoria, și care vrei să ne spărăsăsești în cheama este stulii. Să știți că noi nu țem stulii, noi țem stranii. Stranii, așa, cum zic. Stranii, că măile meale și măile tute, ațeale le băga ca giu. Nu era stulii, nu era un straniu ce băga goala, mânchi, unoară, troană, cu ațeale băna ca giu. Avea straniile de ca giu, nu era hâtă mușate și hâtul cu păhăți spărați. Aveam și alandeți, le băgam tăcama bune. Sunt greale stranii, sunt de lână, sunt scumbe stranii, nu poate să le adară café unul. Ama noi avem tute, noi o să află muliare din hoară și nu aibă una, două alăxituri stranii. Le băgăm, mamărle, ațelții le băga ca giu au fugit, au murit. Noi tora le băgăm ca bune când avem vărpănigirul, când avem sărbătorii, le băgăm străinile ațeale. Și le adrăm și cam scumbe, cam bune lucruri, pânți și ahtării, cu chidresături cam greale. Străinile de pinchiare și de aminciu sunt pidhele, nu-și părălixești cu iva. Sunt de pidhe. Aminciul, chiarea, amerlu, una altă hoară, ca să știți, este aproape de aminciu. Vutunoslu și, cum se cheamă landă, și cu țuflene, avem idhile stranii. Din undru avem fuștă, băgăm fuștă de lână. Se asta desfaptă cu cheptul, fără mâniții. Fuștă de lână, să ajunge până se manghiosul de ginucliu, aceea este mult greu. Prisupra din asta băgăm clistolul. Clistolul este dratul de mânețile astea drată de veluzul și de atulaze, așa le climăm, le țem noi, nu știu cum se cheamă altă soie. Vreau, nu duchescu, am smutrim de apoia tu dicționar să aflăm fără sunt tu. Cu pânț înghiliciată, înghilice, când resetă cu hrisou. Cu crisafi. Cu hrisafi, ațeale tot era așa drate. Stând însă avem altă fustane. Tot înclisul cu mâniții și desfaptă tu cheptul. Se vedea pânță de clistolul. Mansusul din însă băgăm, cum se cheamă, tora veți când se lăchie mindea? Sarică. Băgăm sarica. Se este ca peane, așa de prin apoi, lungă și ațea. Poala, când răsită și ațea tu mână, născând ori cu hromate, alte ori cu hrisafi, și apoi avem țipă, se are împăltitură, ți-o băgăm în capul cu împăltitură de hrisafi, și avem perucă. Peruca este adrată cu două cusițe grase și groase de peri. Am văzut, Dalicia, am văzut multe fete și multe mieri cu acele cusițe groase și tot mă întrebam de si perla lor e nu. Nu sunt a noastre, nu avem ahtăriperi. Le scurtem. Și sunt toate înviscute cu hrisafi, strangele toate înviscute cu hrisafi. Sunt niște stranie de una mare mușuteață, așa cum puteți vedeți și voi tu caduri. Și mi-a întrebat de sitora are văr alto araftu, ți-a dar ahtări stranii, că mine de ți știam era un aminciu, am amărat cu candalânziză. Și nu știu de si are altul vără de care ți-a dar ahtări stranii acolo. Era 3 aminciu. 3. Tora este unul ți lucrează. Ca dacă și năsus lucrează, nu avem vărul. Vărul nu dară stranii.
Uh, Stranile tora ațiale își ducu de mumă la hilie, de maia la hilia la nipoată, ea lasă așa clironomii, tu a taipă. așa, așa. Ama κάθε casă are una, două alcăsături de stranie. Și când un îndrăm în veaste, prinde tu stranie, tu priții, să avem stranie mincinești. Că una săptămână după nunta, avem băsearica în veastă ei. Eu Așa, în veasta prinde se alăxească cu stranile mincinești și soacri sa le bagă lire. Și multe. taifa tutu, avem multe lire, și taifa tută își duce la băsearică alăxită cu stranile ațeale mincinești. Mulierle, că Gata, așa, așa. bărbații neca mult se alăxescu, nu li parabagu stranile. Mm. Știi cât costosește tora, știi cât costosește să dare un ahtaristului? O, Uh, va 6.000 va. 6.000 de De evrazi. vrad, va 6.000. Dar zice că dare strani bune. E. Lipsește să adunăm nicaditora, mai mesizația, Gali, băgați părați de margine. știi? Adusești aminte de nuntă, ni cheamă. Ți intini minti de andarea inică, cum s-a dra atunci toate el chiro nunțele și desi tora sunt, tot așa, e s-a lăxi, ni cheamă, cam modernă s-a dară tora. Se-au lipsit multe lucrurile. De Mm. aceea ți aduc eu de aminte, nunta ținea una săptămână. Mamările acasă a ginerile și a înveastele a căța maiul. Maiul era alugea una capăne, ținea cam dulce și adra schede stănăsă. Adrea multe, nu pot să le aduc de aminte că era mult unic atunci, că prigal la lăsară. Ațeații ți-am ninca tu minte, este că tute ți-avzam, cândețile tute, era armânești. Mulierle cânda în veaste ei, cândețile era armânești. Nunta, corul avea aradă. Năpoi era bărbații, înainte era mulierle. Săreaș juca cu aradă. Avea organii, atunci îi cântam așa și cu boața tuți de adun acolo. Cânda și cu boața, când o să aduna acasă, am avea organe. Dăule, gângă, lăhutu, toate țeale. Și organele stea, fugea nunlu, taslia ginerile, i ginerile slia nunlu, arada țea nu aduc ghile de aminte, și apoi doile, stea de adunul slia în veasta de acasă, și toți de adunul stea la băsearică. Avem arada căzduții zinerile sia nunlu de acasă, Poate să poate și și așa. era. Poate să și așa. Câtora lucrurile s-au alăxit aua și nu spara măritul în soară armâni cu armâni de afară. Avem mulți, avem veste și zinere de alte locuri. Și sadetele toate s-au mestecată. E. În afară de aforia de nunță, mi spusești ni cheamă de adetea țea după nuntă una săptămână am aduțea la băsearică și s-a lăxat tu stranile mincineșță. Aduți aminte și alte ades ți s-a dra în chiari și aminciu? Alta una dete după nuntea era climarea a nunii. Nunlu prindea să dară bagă mâncare, am veastele, tai fălo am veastele și tai fălo zinerile. Și mânga toți de adunul și adra un ahtare ca un glendu, un micu glendu. Fridzea nieli, adra cășată, este nupită mincinească, cășată este să dară cu cașul și cu umtul. Este team grea, o carne. Spune-ne ni cheamă cum o dar tine. Nu am adrată fără oară. Am mâncat. Eri, nu lipsează tot asta de lucru. Dzăcu, mânciuni dzăcu. Asta dară desfacă peture
Yeah. Cum dari pita, Mhm. li bagi petrurile tu arată tu tăvă și bagi umtu și cașul albu. Și apoi pita țea o calță cu geargitele și să dară ca pâne. Mhm. Și sumflă și apoi poți să mangi așa, când o frigi, poți să bagi și zahăr stănăsă, să dară cam dulce. Și aceea este o pită de aminciuși, din chiare, nu se află la iurea, pita de cășată o Yeah. crimăm noi, uțem noi. Mieli fript, ahtării lucri. Îți iară să facă cu carne, tute. Am alții ades zicem că nu avea legătură cu nunta. Ades ca și de pistian, ți adra altuțiva în hoară. Eu am văzut tora astă vera unde eram la zoa hoarii a Minciu, anda li didea mierli tu leagăn. Ațea când o știi când o să adra ațea ades? Aceea s-a drat după băseare, că cafe duminică. Ah, îmi gândeam că va era maș ună sărbătoare anda adra Nu, ahtari. nu, era cafe duminică. Adra leagănul, le dea una fune groasă, stă în pomul ce... Iți pomul era Cam acolo, sănătos, cam aproape și cam sănătosul de băsearică. Și bătea featele și cânta și era ca, știi, ca prevedere. Vedea ficiorile featele și așa s-a drateam ca proxinio, una soi de proxinio. Era maști feati, era și mieri cam a trecuti tu leagăn. De aceea știu că nu le-am profesit eu, deci iniția mai mea, era feate. Featele era alții îl gâna. Apoi, jot evanghelismul avea, evanghelismul eu bătea goală ficiorii, chiprile. Case unul lua câte un chipru, știa de vârligăle din hoară, știa un cacândicu. Fugiți șărchișuri pitiții, că în evanghelismul de vă vedea cu țupata în capul. Își bătea chiprile și adrași fuste de spinci. Nu știu ca să știți, spinci este una Nu înticnești, ora n-am văzut zborul. spinci, aceea crește tu munți și este dipstă locul, cu frânză mare, mult mare. Și Yeah. le trețea tu hirul și o adra ca fustă, ca fustănelă. Mhm. Și lua câte un chipru mare, unul, doi, cloapăte chipru, îți avea câte unul, bătea chiprile și așa, țenda lișcândiclu, fugea șoarchele șoareții. Alta dete ți avea, era, cum se cheamă, sfățea una feată perpiroania. Așa. Nu știu, aveați voi perpiroania Asta nu știu, avea legătură cu ploaia? cu ploaia. Așa. Așa. Fetițele, când trecea mult că era veara și nu dădea ploaie, să dra una fetică perpiroane, Mhm. o înveștea cu frânză, cu flori, cu iți avea, o ținea una feată de una parte, una feată de alaltă parte și primea înăuntru în coară și țea un cândicu perpiro prisaruna, ama nu-l știu prearmânește. Nu Yeah. am putut să aflu zboarele cum uțea. Pregrățește se află lângă zboarele. Și care ați li zis ni cheamă permănești, dit gărțești cumva sibă. Așa, da, o trei zboare care să aduți aminte. Le zic cu armânești, ațea le Li crezi zice dit gărțești pregrățește. permănești, ni cheamă, care să le... Perperoania urdină perifana, să da una ploaie, mare ploaie, să crească florile, să crească grănurile, să umplem, cum se cheamă, Iumile. ațeale, să avem grânul, să avem lucruri de mâncare. E, să Așa avem când Egiptul. Egiptul, așa, Egiptul, ținem și noi zborul ăsta. Egiptul. Mușa, ați ora că în sărbătorile, în Crăciunul, de Crăciun adus aminti vără colindi, ți-o cânta ficiuriții? Le-am bruftăsit și eu colindele pre-armânește. Noi le ținem colindra, melindra, ia haraca turpașa, așa le ținem, gigi caca, domnul taculaca, să duc na sofinu tacianachea.
Culinde, milinde, ia haracalmera, dă-i cula cu teta, brum de pe ușă, țacă stăcătușă. Ațeală, disile sându ca hrățești, alande sându ormănești. Și de țeală ți știu, fiatele nu ți-ata colindra. Yeah, Mânchi ciorle ți-a colindra. Și yeah. aduna, Ea ți apruchea. și aduna carmele, aduna dulțenii, cu coajă, îți avea ca te doamnă. Nu aduna parați atunci, cum adunătoră. Și ți meare, avea și câte un sacu și le băga acolo înăuntru. Știu că are zoa Hoarei de stăvinirii aminciu. Este idea și în chiar este zoa Hoarei tot atunci. Spați mare penhieru, em chiar em aminciu. Stăvenirea este de noi mare sărbătoare. Mult mare Este sărbătoare. cu bitisita de alunara, și? Tu bitisită, tu și-a spre inghiți de lunaru. Yeah. Și a springhiți de alunara. Și că ațeiți aveți tu minti, snizeți, vedeți mușuteața de închiari și mușuteața de aminciu și a springhiți de alunar, acolo zvânclidesc nica de tora biletele de aeroplan și Care vă zin atunci să le amingiu, vă să dară tamă mare, să lăxescu cu strainile hoara tută, să lăxescu bărbați, stăcalii, spriemnă cu icoana li stăviniri în undru tu câmburi, tu plătee, așa o climăm câmburi, să cață ca corul mult mare. Este mult mare sărbătoare de noi acolo. toațel corți îl vedem aminciu in și armănii din chiari, ei sunt umași aței de acolo din hoara de aminciu. Ca să coară Para ei cor. și dar al ei corul. Cu organe mincinești, organele tumese și de vărligările sacață corlu. Năinde mulierile, înapoi bărbații și tumese fetițele cu fciurițele, care ațel s-au alăxită. Acață cânduși năși, singuri și fără organe, să dară mult mare corul. Ai văzut, te n-ai venit câte ori. Este o nămușuteață a horia, așa că care aveți tu minti, duceți-vă că nu vă para rău. Eri mea trecură anii crescuși de aia și ajunsești prezident la asociația de închiari. Să-i spuni cheamă să ne spune, da, o lucruri de ți-ai adrată toate el chiro, de lucrurile armânescu ți l-ai adrat atunci. Tu doau nile pasprăzați, indrai la suțata din chiare și mă lumtai mai mult cu limba. Ca câte si duchi că limba chirea. Adrăm calendare, alăgăm să aflăm când îți vechi ți avea chirită, alăgăm să aflăm adeți ți avea chirită. După 4 ani, după 2 ani, mă drai prezidentul și atunci apurhim să drăm și matef ciuriților. S-a adunat la suțata și cu jucarea vreau să le spun că avem și în altă limbă. Aceea limba ți zburăsc acasă papele și măile. Yeah. Vrea ciuriții la răsea. Apoi aprindea să fugă de lucru și armaseră lucrurile așa. Tora, dar altul vără actare lucru cu ficiuriții? În hoară? În hoară, e. Nu. Aminciu și închiare limba o zburăsc cu ninga acasă și altfel că noi o știm. Ama nu este așa. Că femeia crește, poate să duchească, ama nu zburaște. Ama nu zburaște limba, nu știi. Nu ajunge să duchește, prin să zburăște. Yeah, yeah. Așa este. Un altă ți-adrăm cu suțata, era un chirișotu, este un chirișotu, țara lumtată mult se află istoria Hoarei și are scrită una carte
cheamă Chiarea, sua umbră a minciului. Yeah. Și are istoria de hoară, de prota oară ți aflăm lucruri scrise tu cărți, până astăzi. Mult mare lucru pe noi. Este jurnalistă, cum să spun, Yeah. lucrează con das Hitas și Yeah. adră un lucru mult bun, că îți scrim armâne. Așa este. Și când a dat și părăsăseara cartiei și în chiare și când a altul loc, așa, aduc aminte gine. Ghine du-ți de minte și atunci le cușuțata din chiare spusă-mu cartea țea, n-aveam adunată și de alte suțăte, o spusă și Athena, cartea țea, amatora nu aduc eu de minte eu aliurea, ala s-a drăt un mult bun lucru cu cartea țea, tăhoara Și este noastră. pe cărțești, așa? Este pe grățești, Yeah. ama are născânte și prearmânești înăuntru. Mm. Are lucruri și ahtării permise, prearmânești. Iți actări. Iți află, ți era scrise prearmânești, le are băgat așa tu carte. Cum era scrise prearmânești. Moșat. Tora să ne spui știi tine de lucrurile adrat de soțatele armănești. Și mintescu că n-ai mai mult va să știți dar soțatele de aclo de gârții. Cum este? Adară ca fi una soțată lucrurile a ei lucrează și de adun soțatele, anamisa de ele. Tu chirolul tora ești tu, sunt un scând de suțate, ți-a dar un lucru cu limba. Toate suțatele nățem la un cale ți desfapse suțata armăilor de veria. Verea era țea, ți desfapse cărarea, tora s-a drată cale și da Dumnezeu să dară geade mare. Autoban. Autoban, așa, autoban armânească. Verea, mulți ani încolo, era să scoată cărți pre limba armânească, scrită cu letere latinichești, așa cum avem tu de noi cu căprinde, adră mafimate la suțata, învățarea limbile, și de apoi să aflară și alte suțate, ți înveață limba aților ți vor să înveață. Una suțată este suțata de Deniscu, se este în Sărună, una altă suțată se află, este suțată de Velestinu, Tuhoara Velestinu, sunt de Pervoli mai multul, oamenii ți bănează acolo de Pervoli, și suțata de Athena. Suțata de Athena este nu suțata de Yenghețani, nu, mult zișu, de Zațeani. Este nou, amadara multul lucru. Ora, suțata de Athena cu suțata de Veria au adrat un mult bun project și adrăm mathemate online. Învățarea limbile. Astăzi vrem de apoi testul lucru. Este de mare simasia și mingescu. Ne hărțim să avem că soțatele lucrează și că lucrează știi limba, știi cultura armânească. De apoi, după ți zici de acolo, de la soțata din Chiari, te ducești de lucra și neamă tu domenia turismul. De mi lucraști în mare companii de azbuirare. Tuxeni. Cum era acel lucru și cum de te turnași? Fuggi de oa, de Greție, mi dușu Italia, apoi mi dușu Olandii, Netherlands, la un mare companie de azbuirare cum țeș, ama nu adexi, nu era pe mine, ația ți duchi, era că ne chirdea mardăținele de Aliție. Eram cum era Franța, tu vimtu. Nu eram de ghine. Minde o aveam înapoi, la părinți, la hoară și mi turnai, nu putui. Afer mușuteț
Cum nu putea să nu-ți pară rău? Mintea o aveam înapoi, în hoarăni. De Aliție, nu putui să adexescu. Era toate mult largul de mine, mult xeană de mine. Eu omul eu legată cu locul meu, cu oamenii mei, cu limba mea. Eu mult legată. Eu m-am mult zburaște inima, diți zburaște mintea. Așa eu, nu știu. Ție aduți harau a omului Eri. Ți-aduce harau la case unul, ți-aduce harau la mine. Aceea. A Am, omului cu numai Eri. Ție aduți a, harau tu bană. ți-aduce harau, să te afli cu oamenii ți-ai tu vreare. Mm. Să vezi oamenii de averligale de tine se arădă. Să aibă harau, să aibă ghine, să aibă sănătoși. Să trecu ghine, ați aduce harau, de-apa tot trecu. Ați rămâne, ea este haraua. Și când știi că ai ajutată a unui să băhărsitul, atunci să le tine le-ai haraua înapoi 2 ori mai multul. Stricem ghine cu oamenii să avem tu vreare. E, mușat li ardăpseși. Le zici ghine. Ația nu este ca năști ca mai mult. Tu te trecu, tu te fugu, ația le țărmănu tu sufletul și tu minde armănu. Ația le purtam. Ația priții avem. Ația le purtăm. E, di cara lucra și toate companii te azbuirarii, dar apoi lucra și mai larg tu domenia asta de turismo, știi primna și tu mai multi locări. Cum este este lucru? Si țari se știi tu este lucru. Ninga lucrează cu una agenție de turismo, am nu cu zburători, cu leoforiul, Cu alegători. cu alegătorii, calcu stă locul, nu zbairul. Calcu stă locul. Ține reseaște. Case locul are mușăteți, se sunt ascunte. Mm. Case locul, la case că să bă, afli oamenii, cunoști un alt tropu de minduire. Vezi cum bănează, cum minduiescu. A dare soț. Nu știu, mi se pare că este mare lucru tu bană să desfați mintea. Să știi cum nu este mânchia și bana, are și alte manclo. Îți vezi că sunt lucruri mai bune, mai să știi că sunt și lucruri mai slabe. Mai de locuri de primna și până tora, iuți lohari n-ai mai multul. Mi se pare că Constantinopol, Istanbul, este locul acolo, eu mi simt ca maghiene. Că vrem, nu vrem, limba turchească are intrată tu limba armânească de aminciu. Avdu zboare ți lița mai cu paplunii. Vedu lucruri ți le aveam și le avem acasă. Mi se pare că este mai aproape de mine dice alte locuri. Istanbul, o am tu vreare. Știu că ai venit și ații tu Românii și desi fu vără lucru ți țari si șaua. Acolo ne răsesc cu multul oameni, iar mâinile. Acolo este altul lucru. România, acolo eu am venit născând de ori, oamenii, iar mâinile acolo sunt mult călduroși. Mi se pare că eu acasă nici acolo. N-aveți tu vreare, mă să știți că și noi, iar mâinile de oa de grăție, avem multă tu vreare. Știți, oamenii curați. Cu vreare tărmânea mea. Eri, mi-aduc aminte că te vizum și tu în piesă de teatru ații București. Cum stați acel lucru? Atunci, Salim, mi-țeam multul la suțata armânilor de Veria. Suțata armânilor de Veria, pe mine,
era ni desfapse ochii. Când tu intrai la suțata din hoară, vreau să vedu cum prindeți lucrează una suțată, ți prinde sadară. Alăgai tu mult de suțate până mă aflai în Veria și armașul acolo. Că acolo are oamenii cu mare vreare, are oamenii cu minte desfaptă, se vedu mult înainte. Mițeam la suțata ca să vedu că adrai soț și soațe și așa mă aflai la teatru. Și vin și București și Constanța și Yes. ne aflăm și de aproape și era una experiența mult mare pe mine. Trecui O mult bine. verișor, quadrata piesă de teatru era cu scra pribuliată canda? Ușcra privuliata, una cherișoată, zduse Veria, că se joacă cu ușcra privuliata la armănile de România. Da. Așa, armănii internațional. Aduc aminte că fu un lucru mult umușat. Când dau unii 17 era în spații a Atunci era la culturii Gizmăciunu. armânească și aduc aminte mult singhini seații u vizum tu sala, namisa de mutritori. Aduc aminte cu stanța, erau aminti, era cu lăcrini în trocli, Isa, Șauații și București, spații de un lucru și bănăm de adun un mult umușat lucru atunci. Cum îl duchiși tini, ațea oară, cum o duchiși? Zvădzăcu, tu arhii nu aveam duchetă ți lucru să fățea. Mi jucam și era ghine. Când mă aflam cu alți armâni, că zburam limba, că era ca jocul de mine. Când mă aflai acolo și vigiui mutritorii cum apozixiră teatrul, atunci le duchiți mare lucru aveam adrată. Suțata armânilor de Veria, tachi Gheorghiu ți avea adrată lucrul tutu și tu ți-ațeli ți juca. Și nu le zic cu doar acasă unul, că era mulți. Atunci le ducheți mare lucru, era tarmânii, nu mă închită tarmânii de trumănie, ma tarmânea mea tută. Așa este și mea, am luat esto, apoi era haraua să avem o parei de la Suțata de Beria, cu o altă piesă de teatru, tot la zilele a culturii armânească, la Cășari. La Cășari. Și iara trecut mult ghini și haraua a fost mult mare. Eri tini spodăxi și ti limba anglicească și italicească la Mhm. Universitatea de Sărună. Tora te dus mai largu de a dare matemati online cu acei vor să învețe armânească. Să-mi spui mă cum a închisi acest lucru și când știu că tine ai șahtare, una carte, una diplomă de că poți dai mai largu ștearea de limba armânească cât matitați. Cum o lua așa diplomă și cum o afla și eu afla și Vă le zic cu tora tute. Limba eu învățai acasă că părinții zburăși cu armânești. Și când eram mică, hoara tot zbura mânchi armânești. Și învățai acasă. Tu doau nile, yenghiți, acolo de vrlegali era, ne băgai tu minte că prinde se află una carte, o drai tămine, nu o drai altă tăvăra altul, cu vrea meu tămine. Învățai că Skopje se află un institution pe limba românească. Alăgând-ale, mi dușu aflai ambasadorul, zburăm și ne zise că acolo se află și poate să da carte pe limba românească. Fugi de Sărună, mi dușu Skopje și aflai Maria, alanda numă Nicolova. Nicolova. Yes. Cunoscui Maria, na drăm soațe, dedu pe limba și luai cartea țea ce doau. Yeah.
ca de proficiency cum se află Yeah. Cum prin este tutti limbili, yeah. cum este, le avea toate, avea scriere, avea zburare, căchisire, avea tot. Era 3 ori de chero examuri. Și luai cartea aceea, tu îl dădeai acolo, examenul online, cum stați? nu, mi duc acolo, mi duc Skopje, mi Yeah. duc acolo. Mhm. Știți, ne avea zis, atunci, ali nu știu ce s-ar adrată, ce s-ar faptă de acolo și încolo, eram prota ți luai ahtare carte. Dar apoi aia să știi că luăm și noi legătura cu ei și întrebăm de se poate și online și ne zis că se poate să adară și online asta lucru, că din avea câțata și pandemia după și era cam alișora și știei. Ama nu ne asim largul cu acest lucru, lipsește să avem tu minti și te țină Mutrescu și vor știu armânește și vor să aibă un ahtare carte că acolo să Mhm. spune că știu armânește, pot să dar acest lucru la este instituție de Republica Macedonia din Chiare. Să-mi spui, Niheamă, cum a hurhiș lucrul ăsta cu matitazii, cu învățarea online a limbii armânească? Eu avem sadarul cu limbile. Am susul de Hinghițani, ți învețu, nu armânește alte limbe. Yeah. Cu pandemia, eram la suțata de Athina, armăilor de Athina, atunci le adra mathimate de aproape, se scuresa de vasula nimbi, prinde suțem și ațea. Yeah, mărata Dumnezeu să iartă dusi. Suliartă Dumnezeului. Nă fugi. Eram și mine la un ahtare cursul, ți-l ținea ea și era în doi armâni acolo adunați. Una armână curată, una feată gărgăriciu, una feată cu mare vreare, te armâneama, te limba, te adețile tute. Era mare gâditură de noi. Adrava și la mathimatle și vine pandemia. Cu pandemia, în engleză acasă. Suțata de Athina vidu că puteam să adrăm mathimate cu internet. Cu băgă ca Minduiare. căminduiare, uși burâm, să adunară mulți ce vrea să înveață limba și atunci să le niză rășania să nu alăvuiești cu născânți mafitați, să le înveți limba. Și așa mă aflai. Prigal-gali și mă aflai tu cărarea țea. Și ca anul învețu și eu cam multe. Avem multul lucru noi indână. Mai este un lucru, să spun, Florindina, eu nu-l vedu ca lucru, îl vedu ca harau mare. Harau mare. Și atunci nici nu-l duchește că-i zorii. Nu este de zori. Nu este de zori. Nu vedu oara, se aflu ficiorli, mafitațli, și featele, ți vor să înveață limba. Și este harau că eu am legată de oamenii ți vor să înveață limba, ți vor să țină ardăținele. Ți iau ighiul sinfer pentru sonii. Ți iau merache. Ți iau Și merache. Așa. Ți turlii de materiale o filisești, că minduiesc cu că ți dari vără plan, cum le andrezi matimatli. Nu trebuie să vezi. Tora noi, a autogriție, avem cartea a domnului Matahi. Yeah. Ația avem cam multul, ea este scrisă tu hrițești și tu armănești cu gramate latinichești. Ația avem și apoi alte cărți ți-am aflată, țineau dată soț de locuri alte, am multe, ți aflu online, cândiții, adaruși multe cândiții, te poate duchească limba, să avdă cum zburăscu, cândiții nu mă închide greții, ma De peste tot. tute, așa, și ațeală, și eu îți potu să adaru, ca să le dau prigal gale, sindră tu minduirea, cum prinde să ținem limba, cum o zburăm.
Gali Ma gali. ei sunt i împarți prota pe iliki, pe afer grupii de iliki, de grupii de cât știu, știu cam puțin, știu cam mult, cum sunt împărțiți? Ilichile sându tuts mări. Nu sându femelițis ducu la sculio. Sându de ce sprăghengiți în sosu. Sându oamenii ți limba uzburăscu, își vor să intră un grup ca să zburească că nu au altul să zburească. Sându oamenii ți nu știu depu. Sându și oamenii ți nu ținu de... Nu sunt doar mâini, am auzit limba armânească și vor să înveață. Și sându tu grup de țele ți zburăsc cu cama ghine până țele ți nu zburăsc cu ghine. Așa le avem aleaptă, așa le avem băgată tu aradă. Și este matematicile țini ca fi seară, ei estimași tu ni scânti zăli dit stămână. Avem matematică ca seară. Avem, doxa fenduli, avem mulți matitați și avem him de către seară, până amânat avem matemate. Câți matitați ai tora? Câți? Cât să avem, nu ajungu. Vrem și ninga ca mai mulți. Κάθε anul avem și cam mai mulți. Mațații astea, tămine, marele lucru, este că totuși cam atinere nu, totuși cam oamenii știu că prinde să ținem limba și avem și matitați, nu sunt de grăție. Avem matemate cu Diți Vasili? avem mulți matitați de Americii, avem de Australii, avem de Anglii, avem de Europa toată. Câte unul, câte doi, de Americii avem mulți. Avem mulți. Acolo este suțata a perseroților. Society, Pașarot Society. Ajută multul. Prinde zlădză cu numele Maria Somiadi, se este de pervole și bănează Americii, și Nick Balamaci. Au adrată mare lucru cu Americii. S-au adunat mulți măsitați. Și ca anul s-a dară și cam mulți. Și asta e mare lucru, îți vezi oamenii, păpânile, strapăpânile, era armânii și alagă să află limba, să află ardățina. Și adrăm matemate pri limba engleză, pri limba engleză și vedu oamenii cu lacrime între ochi zic că zborul ațelu luțea mai mea. Nu este matima, nu este puțin lucru și nu este goală matima, este una legătură cu aceați himul. Îți deșteaptă mintea de când eram, tu lucri de când eram mici. Este mult mușați și mari lucru ți-a dar eri. Carasivă vără țiva să îngrăpsească, poate să îngrăpsească tuiții chiro, are un vade până când poate să se îngrăpsească tea este cursuri. Gine astăzi simbairă de tu arhiu, că prinde să vedem lucrurile cu aradă. De tu ahurhită. Așa, de tu ahurhită. Când o ahurcheaște toamna? Toamna ahurchescu? Toamna cu sculeațile ahurchim și noi și scăpăm tu maiul. Că sunt toți mări de ani cu femei. De izmăciuni, de sumedru până tu mai. De sumedru. Până tu maiul. Până atunci să le ținem matematiile, carva poate să dar un contact să ne zică că vaș, vedem case unul, îl vedem, știi, ți prinde să dară, ți va să dară, vedendali și adrândali. Și care asibă vără
Iar tu mintitora să se îngrăpsească, zicem, lipsește să ia legătura cu tine, e cu suțata de Atina, Cu mine. e, Poate așa, să care vezi, zburască stați eri pe Facebook, vă băgăm și noi datele tale de contact, sum live-ul, ți dezvârtește pe frânza Armâna Mea Media și așa că va să aveți acolo toată informația ți vă lipsește, care ați vreți să învățați online limba armânească mea cu eri. figine. Tu ai săturile de învățare online, ți se pare cam azorii, teadrarii? Ceea ce mi se pare ca majore este că avem să drăm cu greuri de multe locuri. Cu Nu sa graiuri de multe locuri. greuri de multe locuri, așa. Nu este văr greau, nu greau, cum să zicem, să ne lăchim mintea, case locul și are A lui greaul, turulie de zburare. turlit de zburare. Vărul nu este mansusul, vărul nu este manghiosul. E. Case unul va și țână Dacă e un grai și are mușuteața lui. așa. Ația ni se pare ca majore, că lucrezul ta se aflu cum zice un zboraua, cum zice cum anclo, nu sunt mult larg una cu alandă, ama au născând de locuri, sunt Au seamă, iau ahorie. așa, sunt născând de sunt seama horia. Și așa voi să ajutu ca să unul să țină zborul de locul ți ține. Ația ni gine team cam greau, că prinde să alagul multul. Ația gine mi se pare ca majore. Am E. acasă anul învețu și eu multe. Vă seama greșită mâncineștile, vă seama învățată toate alande. Ba să petrițem și noi, mea, că nu-i tehnic până tora să le petrec ațele, avem niscânti caiet, cum zic, de învățare armâneaște, adrate pe ilichi pe ilichi și acolo gândesc că va să ajută și ațele materiale de învățare. Iți aveți învățarea limbălei, iți aveți de internet, de link până cărți, vă será mare ajutare de mine. Că pot să aflu lucruri de clonul undru, ți vă ne ajută să daru masimatele. Iau materiale de tu eu aflu. Iți vedu că poate să ajută vuțânul. Ți altul minduiești serii că lipsește să drăm. Pininga este centurile de învățare online ca să ținem mai mult limba și cultura armânească. Ți altul lucru lipsește cam vârtos, ne băgăm puterea să lua drăm. Aceea ți lipsește să drăm, este să lucrăm toți de dunul. Și minduiești că putem? Minduiescu că putem. Putem să lucrăm toți de dunul. Vă aflăm Cum calea. zice, doi armâini, doi capidani. Știu, ca să vrem să dăm lucru, prinde să ne ajutăm unul cu alantul, cam multul. Da, lăsăm niște amânări, așa? Așa, să ne cadă seam narea. Putem să adrăm, ca să unul să împărțăm, să împărțăm team lucrurile. Se poate să daru eu ca eri, se poate să dară Florentina, să le alăxim, să urdină lucrurile unul cu alantul. Putem să dăm lucru. Tuchirul aestu avem internet, avem un mare ajutare cu mâinile noastre. Nu este cum eram largul un cu alandu, nu știam ce să dra un cu alandu. Lucrurile era cam ascunde. Nu este că nu vreau, am nu puteam. Nu aveam cuții, așa, nu Nu aveam aveam cuții. oportunitățile. Ora internet are drată, este mare ajutare de noi. Prinde să lucrăm și tu cum putem. Și tu mai mult putem. Bineînțeles că asta în greacă, sufilisim cât cam multul, toate hălățile ți le avem, Așa. moderne ți le avem și lucrăm de adun. Mhm. Bună minduiare,
Așa ca te înămutriți, băgați tu minti, ți lipsește să drăm și nu mai voi înămutriți și alții ți va savdă de la societățile românești, că a este un lucru de adun, poate să aducă lucruri mușate, să scoată tu migdanii, ti armânami. Eri nu voi știți în multul, că știu că tora seara din oară după moabetea de la rămânamea media aici mati, teadrari, Așa. așa că v-ați bagați ali trei întrebări de bitisită, să ne spuni de dat multele zboară, ți le ufilisești tine tu matimatli armânești, care țari, hari n-ai mai multul. I care să-i dau trei, ți sau hari, poți să le spui tuti. Un zboru? Dau, Da. dau. Cam dau. Una țițea, țițe patlunii este care nu greaște, nu făleaște. O știați? Nu o știam până ora. Ațelul ți nu greaște, ți nu zburaște, nu are slea. Aceasta este limba noastră. Mhm. Putem să ținem și limba noastră. Și un altă, ți uținu tot în tu minte, ți unuțează și curesa de mai mea, fă-mă cu tihie și aruncă-mă tu cu prie. Ațelul ți este amintatul, ți este faptul să aibă tihie să banale, cărarele tute sunt desfapte năsu. Cât să-i hibăzore, tot cu tihi va sarmân. Tot una cu tihie vă sibă. Ne spusești o hurhită de a este pită de cășată, ți s-a dar mașa clo chiar aminciu, ți altă măcare armânească țari harea țăia. Tora ne are de când eram mică nu ni le vream depo. Tora li voi. Pitele tute. De praj, de șteaie, de urziți, pitele tute li voi multu. Amația si voi cam mult de tute, este mult armânească, nu știu am o dară aliurea, este chifteți cu praș, se hrăpsite. Cu chiftații sunt de carne de ții. De carne de mielu, de carne de ghițălu, de țiare cafea unul, de țihibă. Cu praș ți hrăpsiți, cu țeape, cu ahtări lucri. Bună lipsește sibă. Este mult bună. Este mult bună. Mata sti saturi prindeți manzi câte un tăvă. Eri ne spusești iar tu a hurhită că aduțeai aminte de cum s-a dat anunțele și mi-a ne spusești de apoia și de până ghirlu ți s-a dat în chiari, anda scânta multe și scântă multe cântiți pe armânești, care s-a rămas și tu minte vără de tațeale cântiții, care să hărsească geanul, care va si băieți. Hmm. Un cântecul cânta paplunii, frânză verde de sicară și armuzeaște primăvară. Ația ne răseaște multul. Nu cânta acasă, lu cânta paplunii multul cântecul ațelul. Lu aduți aminte holu, cum era? Mi cheamă? Zlucându? Caras vrei, caras poți. Zlucându? Nu vă lucându. Zboarele ducu frânză verde de sicară și ne armuzeaște primăvară. Și ne armuzeaște primăvară. Am întrebat ora ți lua greșei. Fără cântare nu pot să-și lua ducu de aminte. Și ne armuzeaște primăvară. Johnny își duc jhinul, se iasă fetele în afară și la Johnny își duc jhinul și furtunatul meu nu-ți vede, vrem să înghină nepututul, să-mi lua cu tot așternutul și eu să-mi mangu și eu să-mi beau și a lui să le dau e trei amară. Așa când ați duce. Nu l-am avut zboarele, așa că va să-l câftăm, să vedem cum este și holul. Este mult mușat. Este mușatul, este Mincinescu. Cânta aza, este un cântic, îl cântă... Scândă, lângă astăzi. Aveam și una întrebare de la Sebastian Florea, ți-a întrebat de te aveai dus și cu stanța, cum zisim, erai și cu stanța la zilele culturii armânească,
2017. Awați je zăcišaltų văr care avzâtă ahtarii cântic, ama dalihea nu cu tuti zboarele, ți li spuseștini, mașa țeali că frânză verde țicar, ani ordeaștea primăvară, lopem avzâtă șaua cântic, lu cu aesti zboara ma adăvgati cu alte, nu cu ațeali ți li spuseștini. Și va năhărsi mult să avzăm cum este iholu. Eri ajunsim tu bitisită, năhărsim multul de multul, că te avem oaspititora seara, care ați vrei să la spuni în zbor a motritorilor a noștri. Mari tănie tămine, mi-aflu aua, mari tănieți vă spușu, născând de lucruri cum sunt cum este armânea mea, tu griție astăzi, îți da Dumnezeul să ne cunoștem și de aproape cu acel țivoru, tămine este mare harau să cunoști cu armânii, ca să vă aflați tu griții, puteți ne petrețeți una hăbare, să vă cunosc de aproape că alagul ta să aflu armânii curați, să ne zburum limba, să ne țem ațeale să știm, să cunosc cum bănați, să cunoșteți cum bănăm noi aua și ca să putem să adărăm mamării lucruri tarmânea mea. Că eu aseri, așa cum zisim, vă băgăm legătura și cu datele de contact, ți vor să înveți armânești online cu tine, sunt live-ul de pe Facebook, mica onoare năhărsim multul de multul, să zburăm tăra seara și să urăm, să ai sărbători mușati, să te duci acolo în foară și să le petreci hiritimati la tot armânama de acolo și la mușatele locuri de acolo. Vă așteptăm toți! Teata, că agărcim să spunem că ai și una feată mult mușata și ca tine. Și bine. Să vezi în vestă nouă și anul care vine să aducă multă harauă și multă tihi. Sănătate, Florindina Nim. Harau era a mea aia, și să știți. Cărioasă tibășă, Mary. Seară-mșată. Bună noapte, noapte bună să aveți toți.